Europa în care trăim începe să semene din ce în ce mai mult cu cea a anilor Marelui Război, sau Primul Război Mondial, cum mai este cunoscut acest conflict. Exact ca în acea perioadă, avem în Europa un conflict militar cu un număr mare de pierderi omenești, luptele din tranșee evoluând în lupte cu drone, toate acestea cauzate de niște pretenții etnice sau naționaliste asupra unui anumit teritoriu. Sub această retorică încearcă să câștige electorat și unii politicieni naționaliști români, instigând la sinuciderea României prin părăsirea NATO și UE, fără de care România ar fi la fel ca în anii 90, neînțelegând că naționalismul a fost benefic doar la începuturile sale, la finalul secolului al XVIII-lea și pe parcursul celui de-al XIX-lea. Din ce în ce mai des în spațiul online apar diverse voci care susțin că Ucraina ne-a furat teritoriile, Bucovina de Nord și Bugeacul, adică Basarabia de Sud, și că România ar trebui să le recupereze, unii smintiți având pretenția ca România să declare război Ucrainei. Dar este vreun strop de adevăr în toate acestea? A furat Ucraina vreun pământ de-al României? Sau măcar acele teritorii sunt românești? Sau au fost ele vreodată? Urmăriți până la final ca să aflați răspunsul și ziceți-mi în comentarii voi ce părere aveți. A furat Ucraina de la România, Bucovina de Nord și Bugeacul? Haideți să începem cu Bucovina de Nord. Zona Bucovinei și, în general, zona României de astăzi a fost locuită încă din cele mai vechi timpuri, cei mai cunoscuți din antichitate fiind evident dacii. Doar că pe lângă celebrii daci, cel mai probabil prin zona Bucovinei ar fi locuit și geți, sciți și celți. Cel puțin înainte ca burebista să nimicească populații întregi de celți și să-i forțeze pe supraviețuitori să părăsească zona. De la dispariția regatului dac și până în secolul al X-lea s-au plimbat pe aici toate popoarele posibile și imposibile. Goți, vizigoți, huni, gepizi, vandali, avari, bulgari, maghiari și slavi. Cei din urmă își vor lăsa amprenta în această zonă, Rusia chieveană preluând controlul acestei zone de la polonezi prin secolul al X-lea. Știm că celebra cetate a moldovenilor, Hotinul, datează din vremea când slavii controlau zona. Atenție însă, Rusia chieveană nu înseamnă nici Rusia modernă, nici Ucraina modernă. Acest stat controla această zonă în care locuiau mulți slavi, dar elita era vikingă, dinastia conducătoare fiind dinastia Rurik, începând din secolul IX. Odată cu marea invazie mongolă a Europei din 1240, călăreții nomazi ai stepelor se vor face comozi în spațiul românesc extracarpatic, în special în zona viitoarei Moldove. De fapt, ei sunt motivul pentru care a apărut Moldova, pentru că ungurii, sătuli de incursiunile de jaf ale mogolilor, trimit un voievod din Maramureș, dincolo de Carpați, să instaureze o marcă de apărare în zonă. Ungurii nu au avut noroc pentru că nobilimea locală nu era mai mulțumită de maghiari decât erau de mongoli, așa că se răscoală împotriva conducerii lui Dragoș și a fiului său, respectiv nepotului său, Sas și Balc. La această răscoală se va alătura și un alt individ nemulțumit de politicile maghiarilor, voievodul maramureșean Bogdan, care ajunge și primul voievod al Moldovei independente. Așadar, Bucovina intră în componența unui stat românesc abia prin 1359, dar asta nu înseamnă că în aceste ținuturi nu locuiau români înainte, sau că locuiau doar români acum. Cu siguranță că locuiau și mulți slavi, printre alte naționalități. Acest teritoriu va rămâne în componența Moldovei 416 ani, până în 1775, când austriecii iau acest teritoriu de la Moldova cu acordul Imperiului Otoman, cu toate că domnitorul Grigore al III-lea Ghica s-a opus. Anexarea a avut loc oricum, iar domnitorul a fost ucis de turci pentru că a îndrăznit să se opună. Abia în perioada austriacă teritoriul a primit numele de Bucovina, iar guvernul de la Viena a început să dezvolte teritoriul, aducând în același timp coloniști în zonele nepopulate. Primul recensământ din istoria al regiunii a avut loc în 1851, iar rezultatele sunt interesante. Din 380.000 de oameni, 48,5% erau români, 38,1% ucrainieni, iar celelalte naționalități 13,4%. În 1910, autoritățile de la Viena și Budapesta întreprind în tot imperiul un nou recensământ, iar populația Bucovinei crescuse la 800.000 de oameni. Ucrainieni 38%, 34%, nemți 21%, iar restul procentelor merg către alte naționalități. Putem observa că de la finele secolului al XVIII-lea, ucrainenii s-au mulțit în regiune, însă dacă mergem după argumentul istoric cine a fost primul, și românii și ucrainenii se pot bate cu pumnul în piept până mâine, ambele grupuri etnice având dreptatea lor.
Cu toate acestea, soarta i-a favorizat pe români, pentru că în noiembrie 1918 elitele din Bucovina votează să se unească cu România. Bugeacul, adică partea sudică a Basarabiei istorice, era locuită în antichitate de geți, sciți și celți, teritoriul intrând cu siguranță sub controlul getului burebista. Mergem pe repede înainte câteva sute de ani și vedem că aceleași popoare migratoare au cutreierat și aceste pământuri. Bugeacul se va regăsi de prin secolul VII în componența primului imperiu bulgar, pentru câteva sute de ani, urmând ca odată cu dispariția autorității bulgarilor, teritoriul să intre sub influența altor popoare migratoare până în 1241, când va urma soarta Europei răsăritene și va cădea sub jugul invadatorilor mongoli. Abia în vremea lui Petru al II-lea Mușat, această zonă intră sub controlul Moldovei. Mare parte din Bugeac va fi anexat de otomani odată cu cetățile Alba și Chilia, pentru că restul teritoriului va fi luat de otomani din nou în 1538, odată cu Tighina. În 1812, Imperiul Rus anexează Basarabia, incluzând Bugeacul. În perioada următoare, sub controlul rușilor aflați în conflict cu turcii, foarte mulți bulgari emigrează din Bulgaria otomană în Bugeacul rusesc, populație a căror urmași trăiesc în această zonă până în ziua de astăzi. Moldova primește în 1856 o parte din Bugeac înapoi, doar pentru a o pierde din nou în 1878, la schimb cu Dobrogea. La fel precum Bucovina, Basarabia întreagă se va uni cu România în 1918, formând România Mare. Bucovina și Bugeacul vor rămâne în componența statului român până în 1940, când Rusia sovietică dă României o alegere: cedați Basarabia și o parte din Bucovina sau fiți exterminați. Vom detalia separat în viitorul clip despre al doilea război mondial, însă pe scurt, România se vede nevoită să accepte ultimatumul, dând Bucovina de Nord și Bugeacul Republicii Sovietice Socialiste Ucrainene, iar restul Basarabiei va primi Transnistria și va deveni Republica Sovietică Socialistă Moldovenească. În fostele teritorii românești au început deportări masive, mai ales ale etnicilor români, pe lângă alte masacre, precum cel de la 1 aprilie 1941, de la Fântâna Albă, unde grănicerii sovietici au masacrat între 2000 și 3000 de români care voiau să se relocheze în România, având asupra lor steaguri albe și însemne religioase, pentru a arăta că sunt pașnici. În timpul participării României în cel de-al doilea război mondial, Bucovina de Nord, Bugeacul și Basarabia s-au reîntors în componența României, însă miracolul a durat doar 3 ani, din 1941 până în 1944. În 1991, monstruozitatea sovietică moare în urma sa răsărind foarte multe republici independente, printre care Ucraina și Moldova, care și-au păstrat granițele. În anii 90, România a avut de ales între revindicarea teritoriilor din Ucraina și recunoașterea teritoriilor ca fiind parte a Ucrainei pentru a rezolva disputa teritorială și a fi eligibilă de a intra în NATO câțiva ani mai târziu. În 1997, România a ales calea stabilității și a ales să recunoască teritoriile ca fiind ale Ucrainei, în schimb intrând în NATO în 2004. Dacă stăm și analizăm, cred că dacă Ucraina ar fi avut de ales atunci, la fel ca România, ar fi cedat teritoriile în secunda 2, doar pentru a fi protejați de NATO. Cel puțin așa deduc eu din nenorocirile care se întâmplă pe teritoriul ucrainean în ultimii 2 ani de conflict. Conform ultimului recensământ pe care l-am putut găsi, în 2001 mai trăiau în Bucovina de Nord 114.000 de români, alți 67.000 de oameni preferând să se numească moldoveni, marea majoritate fiind însă ucrainenii, adică 689.000 de oameni. În Bugeac, situația stă mai diferit. Din 617.000 de oameni, ucrainenii sunt doar 248.000, bulgarii 129.000, ruși 125.000 și moldovenii 78.000. Acum, la final, a furat Ucraina aceste teritorii de la români sau mai sunt aceste teritorii românești? Pe scurt, Ucraina nu a furat nimic. Naționaliștii români sunt rugați să aducă blesteme Rusiei sovietice, nu statului ucrainean contemporan, cu toate hibele și problemele sale. Bucovina a fost sub controlul românilor în total 441 de ani, iar Bugeacul aproximativ 134 de ani. Acum, după ce ai văzut toate aceste lucruri, la ce concluzie ai ajuns? Spune-mi, te rog, în comentarii tu ce crezi. Consideri aceste teritorii ca fiind românești? Consideri că Ucraina a furat aceste teritorii de la România? Nu uitați să vă abonați pentru a fi pe fază când postez următorul clip.